Suntem din nou în direct, de această dată de lângă halele centrale din Ploiești, acolo unde probabil tot zilele trecute era foarte mare aglomerație. Nu se mai întâmplă acest lucru, sunt forțe de poliție, de la poliția locală, de la militari, de la poliția municipiului Ploiești. Chiar aici este un filtru, sunt oprite prin sondaj mașinile, iar trecătorilor le sunt verificate documentele pentru a justifica dacă se deplasează conform ordonanței, dacă se respectă distanțarea socială, mă rog, toate cu care deja v-ați obișnuit. Vom merge peste câteva momente și în partea cealaltă, în zona de piață, acolo unde de regulă este aglomerație, mai ales la această oră, când persoanelor în vârstă le este permis să se deplaseze. Este de înțeles că oamenii să iasă la cumpărături, până la urmă, atât timp cât se respectă totuși distanțarea socială, cât nu toată lumea se îngrămădește în zonele deja bine cunoscute, cum ar fi halele centrale Ploiești, cum ar fi piața Aurora din vest, acolo unde și densitatea de populație este mult mai mare. Spuneam, este de înțeles că oamenii să iasă să-și facă aceste cumpărături, atât timp cât și oamenii la rândul lor înțeleg să păstreze distanțarea socială. Trebuie să vă mai spun că ne-am informat la IPJ Prahova, în momentul de față sunt mai multe controle în Ploiești, sunt filtre fixe, dar se organizează și filtre care sunt mutate destul de des dintr-un loc în altul, tocmai pentru ca oamenii să înțeleagă faptul că se încearcă să se facă puțină ordine în aceste zile, spuneam, destul de aglomerate, până la un punct justificat, măcar dacă oamenii nu vor avea un Paște așa cum s-au obișnuit în fiecare an, de multe ori fără nicio legătură cu credința, ci pur și simplu cu alte tradiții de natură comercială, dar mă rog, nu discutăm despre asta acum. Spuneam, măcar așa, oamenii să încerce să-și facă fiecare pe acasă Paște liniștit, cu de toate. Spuneam, nu discutăm despre semnificații pentru că nu și are sensul acum despre discuție. Vorbim strict despre ceea ce se întâmplă în Ploiești în acest moment și despre faptul că oamenii au înțeles că până la urmă se pot aproviziona și din piețele de cartier, de la magazinele de cartier, fără să dea năval, așa cum ați văzut la halele centrale zilele trecute. Vom încerca să ne deplasăm și în partea cealaltă, acolo unde este platoul halelor centrale, și acolo sunt multe forțe de poliție, de la poliția municipiului Ploiești, de la IPJ Prahova, de fapt de la poliția locală Ploiești, dar așa cum vedeți și doi militari, cel puțin la acest filtru. Și dar revenim cu o nouă repriză live aici la Observatorul Live, după care vom încerca să ne continuăm turul prin celelalte supermarketuri din Ploiești pentru a vedea cum stă situația și acolo.